Salutare tuturor! Astăzi vreau să vă vorbesc despre un website, bidsai.biz, unde puteți face Bitcoin. Dacă doriți să faceți investiții, aveți aici mai multe planuri de investiții. Primul plan se numește Casual, unde investiția minimă este de 0,005 Bitcoin și investiția maximă este de 0,25 Bitcoin. Aveți următorul plan Optimal, unde investiția minimă este de 0,25 Bitcoin și investiția maximă este de 2,5 Bitcoin și așa mai departe. Aveți aici mai multe planuri de investiții în funcție de cum vă permiteți. În schimb, dacă nu doriți să investiți, puteți să faceți bani și fără investiții și o să vă explic imediat despre ce este vorba. Dar mai întâi, hai să vorbim despre planurile tarifare de investiții. Dacă dorim să alegem primul plan, care este pe 15 zile și are un procent de 2,3% pe zi și decidem să investim 0,1 Bitcoin, avem un profit de 0,0023 Bitcoin pe zi, iar un profit total după 15 zile de 0,1345 Bitcoin după 15 zile. Este un site relativ nou, are 10 zile, deja are 6550 de membri, total retrageri 5,6 Bitcoin și total depuneri 63,8 Bitcoin. Site-ul are baza în Anglia, în Londra mai exact, aveți aici detaliile despre site. Hai să vorbim puțin despre aici. Sunt persoanele care se ocupă de acest site, îl manageriază și așa mai departe. Puteți intra și să vedeți mai multe. Cum ne creăm un account pe acest site? Dăm aici Open Account și ne introducem un cont. Ne introducem un username pentru a ne loga cu el. Apoi o parolă, din nou o întrebare secretă, răspunsul la întrebare, apoi ne introducem numele complet, adresa, o adresă de e-mail validă, reintroducem adresa și apoi ne introducem o adresă de Bitcoin. Dacă sunteți noi și nu aveți deja o adresă de Bitcoin, nicio problemă. Puteți intra aici, Coinbase.com, e una dintre cele mai bune website-uri. O să vă las linkul în descriere despre ce este vorba. Dacă aveți nelămuriri, o să vă explic cum se face un cont și așa mai departe. Puteți să lăsați un mesaj și vă voi da toate detaliile despre acest site. Să presupunem că deja ne-am făcut un cont și eu nu îmi fac pentru că deja am unul și ne logăm. Mai departe, dacă nu dorim să facem investiții, cel puțin pentru moment, și vrem să câștigăm bani, dar fără niciun fel de investiție, niciun fel de problemă, intrăm aici la Bounty și aici la Bounty putem face diverse lucruri pentru acest site și să fim plătiți pentru acele lucruri pe care le facem și să o luăm cu începutul. Prima dată presupunem că deja ne-am înregistrat pe acest website și avem un cont. Al doilea lucru care trebuie să-l facem este să intrăm pe acest website și să ne înregistrăm pe acest canal. Trebuie să facem un subscribe pe pagina lor de Facebook și un subscribe pe pagina lor de Twitter. După ce am făcut toate aceste lucruri de mai sus, dăm pe Bounty Program și introducem aici
De exemplu, introduceți numele dumneavoastră, contul, apoi introduceți username-ul de Telegram pe care l-a spus, al meu este asemănător, apoi introduceți linkul dumneavoastră de Facebook și linkul dumneavoastră de Twitter, apoi dați Submit. Toate aceste lucruri sunt necesare să le faceți pentru a fi verificați când faceți următoarele lucruri de mai jos. Și să începem cu primul lucru. Puteți să câștigați bani făcând share pe Facebook și totodată făcând share pe Twitter. Ei fac anumite posturi pe pagina lor de Facebook, inclusiv pe pagina lor de Twitter, iar voi trebuie să distribuiți acele postări pe care le fac ei cu hashtagul #BadSideNews. Dacă faceți asta, pentru fiecare share pe care îl faceți, fiecare distribuire, câștigați 0,00025 Bitcoin. Asta semnifică undeva la 1 euro pe fiecare share. Dacă ați făcut un share pe Facebook și un share pe Twitter, în fiecare zi, timp de 30 de zile, aveți un câștig de 60 de euro. Dar, normal, puteți să faceți mai multe share-uri. Cât mai multe share-uri, cu atât mai mare va fi câștigul. Al doilea lucru care îl puteți face este să faceți un review despre acest website și să puneți în acel review părerea dumneavoastră și ce credeți despre acest site și să-l postați pe diverse website-uri, YouTube, Facebook, Instagram și așa mai departe și să, în funcție de cât de bine este făcut, cât de multe like-uri are, câte vizualizări și comentarii și așa mai departe, este plătit între 0,0025 și 0,05 Bitcoin. Următorul lucru pe care îl puteți face, din nou, să câștigați bani, dacă aveți conturi pe diverse forumuri, site-uri și așa mai departe, puteți să vă puneți în descrierea contului linkul și un banner cu acest website. Și trebuie să faceți undeva la 20 de comentarii, posturi pe săptămână. Și veți câștiga pentru fiecare săptămână, veți câștiga suma asta de bani. 0,0075 Bitcoin. Următorul lucru, și aici e un lucru foarte interesant, din nou, dacă, cum toată lumea are un cont de Facebook și Twitter, puteți să vă setați fotografia de profil, inclusiv fotografia de copertă, cu un logo care vi-l dau ei. Aveți aici, download logotype. Eu deja l-am descărcat și sunt, mă scuzați 2 secunde, eu deja l-am descărcat și sunt astea de aici. Poză de Facebook, de profil, și aici este poza de copertă, dacă vă hotărâți să faceți acest lucru. Veți fi plătiți pentru fiecare săptămână, să presupunem că avem poza de profil pentru o săptămână. Veți fi plătiți cu 0,0125 de Bitcoin. Asta semnifică 5 euro. Dacă facem același lucru și pe Twitter, mai sunt încă 5 euro pe săptămână. Ajungeți undeva la 40 de euro pe lună, doar din pozele de profil. Dacă ținem cont că ne dau posibilitatea să punem și poză de copertă, mai sunt încă 40 de euro. Semnifică 80 de euro. Cu cei 60 de euro făcuți mai sus din share, ajunge la 120 de euro. Lăsând la o parte conturile pe forumuri, dacă le veți face sau nu le veți face, dacă aveți sau nu aveți.
Un alt lucru pe care îl puteți să faceți, dacă aveți un website, dacă acest website are peste 1000 de persoane care îl vizitează zilnic, trebuie să aveți un flux de trafic foarte mare pe el, puteți să puneți un banner pe acest website și veți fi plătiți între 0,025 și 0,5 Bitcoin. Este o sumă destul de mare dacă ținem cont că un Bitcoin în momentul de față este 3700 de euro. 0,5 Bitcoin semnifică undeva la 1800-1900 de euro. Destul de bine. Iar ultimul lucru pe care îl puteți face să câștigați bani fără a face o investiție este să scrieți un comentariu din 4 cuvinte care conține hashtagul BitSideNews pe pagina lor oficială de Facebook sau de Twitter. Ei când postează ceva, voi lăsați un comentariu cu feedback pozitiv în care spuneți câteva cuvinte despre site-ul lor sau despre postarea pe care au făcut-o. Același lucru și pe Facebook și pe Twitter. Puteți să-l faceți și veți câștiga suma asta de Bitcoin, de bănuți. Aici, mai jos, avem rezultatul listei. Persoanele care au fost plătite, persoanele care n-au fost plătite și de ce n-au fost plătite acele persoane. Și după cum vedem, avem aici mai multe persoane care au fost plătite, dintre care sunt și eu, după cum vedeți. Uitați, username-ul meu este acesta, Rocco999, și hai să vedem Ctrl F, ne scriem aici username-ul și avem 5 share-uri făcute pe Facebook. Fiecare share este plătit cu 0,0025 de Bitcoin, cum v-am mai spus. Același lucru și la comentarii, după cum vedeți, share-uri pe Twitter, vă regăsiți aici, și comentarii pe Twitter, după cum vedeți, trebuie să introduceți linkul corect spre comentariu și spre postul dumneavoastră, spre share-ul dumneavoastră pe care l-ați făcut, pentru că altfel nu veți fi plătiți, pentru că nu vă pot verifica dacă ați făcut share sau ați comentat și așa mai departe. Vedeți aici persoanele care deja au atașat la poza lor de profil acea poză pe care v-au dat-o ei și au pus în descriere linkul lor de referal. Au fost plătite, după cum vedeți. Și aici persoanele care au făcut un review, toate persoanele care fac un review sunt plătite, dar contează foarte mult numărul de persoane care văd acel videoclip pe care l-ați făcut dumneavoastră, contează foarte multe lucruri. Iar un ultimul lucru sunt bannerurile pe site-urile dumneavoastră proprii. După cum vedeți, persoanele care nu au un flux de trafic de 1000 de persoane, utilizatori pe lună, nu sunt plătite. Pentru că este un lucru normal, este condiția lor și așa mai departe. Iar la fel, linkul trebuie să fie corect introdus pentru tot ceea ce faceți voi. Cu astea fiind spuse, mai am un singur lucru să vă arăt. Site-ul este sigur, este un site nou, dar este un site foarte bun, plătește. După cum vedeți aici am câștigurile făcute în 4 zile, suntem în data de 8 octombrie 2017 și m-am înregistrat pe data de 4 octombrie 2017 și deja am făcut ceva bănuți. Asta semnifică undeva la 12 euro și dăm la Earning History, la câștiguri și după cum vedeți avem aici Facebook repost, vedeți? Twitter și Facebook repost.
Câștigurile pe care le-am avut sunt astea. Și ca să vă demonstrez că acest site și plătește, avem aici dovada de plată, withdrawal, retragere pe data de 6. La 2 zile după înregistrare am retras suma de 0,0005 Bitcoin și au intrat în contul meu, după cum vedeți. Un alt lucru pe care îl puteți face este să aduceți cât mai multe persoane pe acest site. Eu fiind la început, nu am referalii și vedeți, total referal comision. Pentru fiecare persoană pe care o aduceți, site-ul vă dă un bonus din suma depusă de ei, din câștigurile pe care le-au făcut. Nu e că le ia lor banii și vi dă vouă, nu, în niciun caz. Dar vă dă un bonus pentru ceea ce fac ei. Dacă fac investiții, dacă câștigă anumite sume de bani, făcând diverse lucruri, voi primi și voi o parte din acei bani. Aici aveți linkul dumneavoastră de referal. O să vi las în descriere dacă doriți să vă înregistrați prin linkul meu de referal. Vă mulțumesc și cu asta fiind spuse, vă aștept pe acest site. Ținând cont că fiecare dintre noi pierde câteva ore pe zi în fața calculatorului, de ce să nu facem și din asta un profit? 10-15 minute pe zi, făcând 2-3 share-uri și câteva lucruri, cred că este un lucru bun. Este un site unde poți depăși suma de 200 de euro pe fiecare lună, din ce am observat. Este un site sigur. Sfatul meu este să încercați. Asta fiind spus, vă doresc o zi bună. Ciao, ciao!